Bună ziua, dragii mei! Aceasta este tălmăcirea pentru cei din zodia Capricorn pentru luna iulie. Numele meu este Camizea de la canalul Camizea, 1001 de tălmăciri. Videoclipul este subtitrat. Dacă nu vă place scrisul, apăsați pe pictograma CC de mai sus sau de mai jos și dispare scrisul. Dacă doriți să traduceți într-o altă limbă, apăsați pe setări. Zodia Capricorn, cei născuți sub acest semn, cei care aveți aici ascendentul sau alte planete dominante, sau poate aveți de-a face cu un Capricorn și urmăriți astăzi aici, vom începe cu energiile curente generale pentru voi, să vedem ce se îndreaptă către voi în luna iulie. Iar în partea a doua, astăzi avem un subiect fierbinte și foarte cerut, situațiile de blocaj major în viețile noastre, care se întâmplă de lungă durată și am încercat să facem o schimbare și nu am reușit. Ne este greu, suntem blocați, poate suntem într-o stare emoțională negativă. Ce se întâmplă? De ce nu reușim să depășim aceste blocaje? Vom afla în partea a doua, în tălmăcirea metafizică, ce este de făcut. Rămâneți aproape până la sfârșit. Dar până atunci, cei născuți în zodia Capricorn doresc să afle scurt și la obiect ce se întâmplă, unde vă este energia în această perioadă, ce se îndreaptă către voi și cum veți face față situației. Dar până să aflăm energia generală a Capricornului, avem un mesaj rapid fulger, foarte, foarte important pentru cineva. Mai multe persoane se gândesc la aceeași chestiune acum și au nevoie de un răspuns rapid. Haideți să vă dăm răspunsul pentru acele persoane și imediat începem citirea. Dacă nu este pentru tine acest mesaj, ignoră-l. Dar dacă este pentru tine, lasă-ne un comentariu. E vorba despre cineva care este implicat aici într-o chestiune de lungă durată și ceva se întâmplă între persoanele care vin împreună sub același acoperiș. Este familia ta, este jobul tău, sunt vecinii tăi. Cine este? Persoanele care se întâlnesc împreună într-un loc și petrec mult timp acolo. Casă, școală, loc de muncă. Sau, mă rog, poate să fie și o altă comunitate. Pentru voi este acest mesaj. La mulți dintre voi poate să fie chiar casa voastră. Ce se întâmplă aici? Regele de cupe, un bărbat care este afectat emoțional, acest bărbat, și dați-i spațiu acestui bărbat, da? Poate să fie și femeie dacă tu ai de-a face cu un bărbat, deci atunci tu ești femeia în această situație, sau dacă tu ești acest bărbat, trebuie să dați spațiu liber cuiva care are nevoie să se regăsească. Mai vedem cineva care trebuie să plece temporar, poate pleacă la muncă, un partener de viață, poate trebuie să plece într-o delegație, într-o călătorie undeva. Permiteți-i să plece, nu trebuie să fiți afectați emoțional dacă este o plecare temporară, vedem. Nu este o plecare definitivă, susțineți persoana care trebuie să meargă la drum sau dacă cineva, poate nu e vorba de un drum, poate este vorba de o pauză emoțională într-o relație, cine știe. Permiteți-i o pauză. Nu trebuie insistat aici pentru că se pare că persoana va găsi o valoare în ceea ce lasă în urmă și va reconsidera acest lucru. Acesta a fost mesajul foarte pe scurt, poate să se aplice și la un job, poate cineva are nevoie să mai caute și în altă parte, să vadă cum este, sau ai nevoie să mai discuți cu alte persoane, să-și mai spună părerea. Acordați spațiu și timp celor implicați. Bun, energia generală pentru Capricorn în luna iulie. Unde este ambiția voastră în această perioadă? Avem 5-ul de spade, aplanarea unor conflicte din viața voastră. Oare unde este conflictul? Poate tu n-ai niciun conflict. Dacă n-ai niciun conflict, probabil că poate să fie un conflict mental, al tău emoțional, sau chiar o ceartă cu cineva la anumite persoane. Pentru fiecare acest conflict va fi diferit. Poate revine o energie conflictuală în emoționalul tău și te gândești la anumite persoane care ți-au greșit, care s-au purtat cu tine aspru. Îți va reveni această stare de spirit și te vei gândi la ea. Aplanarea unui conflict aici te preocupă. Să vedem, poate tu vrei să elimini pe cineva din viața ta și ți este teamă, poate te gândești ce o să spună, o să se supere, sau poate cineva ți-a făcut ție acest lucru. Te-a dat la o parte sau te simți tu respins aici într-o chestiune, ia să vedem. Luna
Există lucruri nelămurite. Într-adevăr, aplanarea acestui conflict are la bază niște lucruri ascunse. Oare sunt secrete? Oare sunt emoții aici care nu se spun pe față și nu se poate face o comunicare emoțională pentru că cineva nu se poate exprima? Luna sunt lucrurile ascunse. Poate să fie și o casă. Ia să vedem. Asul de bâtă răsturnat. Cineva probabil că a avut un entuziasm foarte mare într-o anumită situație și pe parcurs lucrurile nu s-au desfășurat așa, chiar la nivelul acesta al așteptărilor și au apărut confuziile. Din confuzie vine acest conflict care trebuie aplanat pentru că lucrurile nu au mers poate la nivelul așteptărilor persoanelor implicate și în momentul în care așteptările noastre nu se manifestă așa cum poate ne-am imaginat, apare confuzia și nu mai ne dăm seama de ce. Totul era bine și frumos, totul era măreț, totul mergea așa pe un drum care trebuia să ajungem foarte departe, am pornit cu multă energie și acum, dintr-o dată, vedem că suntem confuzi. Este un conflict și se naște probabil un conflict în această situație, poate cu o persoană, poate un conflict interior. Iată, aceasta este energia generală pentru luna iulie la Capricorn. Trebuie aplanarea acestui conflict și realizarea care este adevărul în această situație. Se caută niște răspunsuri aici. La fiecare va fi altceva, pentru că în aceste cărți eu văd foarte mult, să știți. Aș putea să stau ore ca să vorbesc numai despre 3 cărți, dar este o citire generală în care dăm aici mesaje pentru mai multe persoane și nu aveți cu toții viața la fel. Viețile noastre sunt diferite, nu putem să spunem la toți că va fi așa un anumit lucru, pentru că ar fi banal și stupid și nu ar fi adevărat. Deci acest conflict este poate interior, este poate în legătură cu o relație pasională sau poate în legătură cu un anumit proiect pe care vi l-ați imaginat că va merge foarte departe și ați rămas confuzi acum că nu știți ce se întâmplă, da? Avem încă un mesaj care ne sparge citirea. Foarte rapid, Capricornii s-au prins acum că dăm răspunsul fulger. Un răspuns fulger pentru cineva ne întrerupe tălmăcirea, dar nu nimic, revenim imediat, da? Pentru cine este răspunsul acesta? Dacă e pentru tine, lasă-mi un comentariu. Este pentru cineva care are inima îndoită într-o anumită situație. Cine are inima îndoită? Doi de spade. În legătură cu viitorul pe termen lung, ai inima îndoită, ceva te face să privești în viitor pe termen lung aici și ai pajul de cupe, deci trebuie să fii ușor mai pozitiv, mai flexibil. Deschide-te oportunităților și încearcă, ți se spune. Lucrurile nu sunt atât de grave. Dacă nu încerci, n-ai cum să știi. Omul nu dorește să încerce în anumite situații că zice, aoleo, dacă mă bag aici și nu iese bine. Se spune, fii deschis cu inima. Trebuie să riști, asta este, dar cel puțin, dacă încerci, vei ști, dacă nu încerci, nu ai să știi niciodată. Încearcă, ai curaj, ce se spune. Și rămâne în spatele vostru pentru Capricorni, în citirea generală acum, ne întoarcem. La spatele vostru reprezintă aici o energie generală, este forța, este nevoia de a fi în control sau poate controlul asupra unei situații, poate pierdeți acest control, poate cineva nu se mai supune sau tu nu te mai supui unei alte persoane cu care ai avut o înțelegere. De mai aici o înțelegere care ușor ești într-o mare, nu se potrivește, da? Pleonasm, cum se zice. Ești într-o mare iluzie. Nu e ușor, este într-o mare iluzie. Dar avem forța. Deci, încet, încet vei înțelege că nu mai poți să fii stăpân aici și îți vei pune întrebarea, va apărea acest conflict, da? Dacă nu mai sunt în control. Sau poate persoana cealaltă, știu, poate cineva dorește să te controleze. Situația aceasta scapă de sub control puțin aici. Ai o dilemă. Ia să vedem despre ce e vorba. Șaptele de monede răsturnat, niște așteptări pe care le ai tu sau cealaltă persoană și te întrebi acum dacă o să mai vină sau nu aceste așteptări. Iată, le lași la spate. Aveai aici o mare încredere că persoana cealaltă va merge cot la cot sau va face anumite lucruri și dintr-o dată așteptările se schimbă. Apare această confuzie.
Și mai vedem 8-ul de monede răsturnat, niște planuri care au stat ascunse, care nu au mers foarte departe. Cineva își schimbă așteptările clar în legătură cu niște chestii la care s-a gândit foarte mult și care își dă seama că poate că nu are un control total asupra acestei situații. Este de dragoste, este de familie, este de bani, de job, ori în ce situație ești tu, vei alege, pentru că văd mult în cărțile de tarot, voi da mai multe scenarii, iar voi trebuie să priviți și să urmați firul poveștii voastre, să aplicați acolo unde se aplică. Nu ne cade ceva specific, că e dragoste, că e muncă, poate să fie la unii dragoste, la alții muncă, la alții familie. Haideți că voi știți cum face camizia citirile. Ce se îndreaptă către voi? Soarele, ieșirea din confuzie. Deci avem luna, care reprezintă confuzia. La început, cu această confuzie, intrați în luna iulie și apare soarele să face lumină într-o situație în viața voastră. Ce lămuriți o chestiune aici. Spre mijlocul lunii, pajul de monede răsturnat, cineva parcă nu cade totuși de acord, este ușor neîncrezător, dar cel puțin aici se spune un adevăr și o persoană poate să se răzgândească în legătură cu o promisiune. Se spune, stai mă puțin că atunci nu mai facem așa. O să ne schimbăm noi aici, o să aveți ceva discuții, poate o ofertă care trebuie schimbată, un plan care trebuie schimbat. Pajul de monede este cel care este deschis spre o ofertă, el ne cade răsturnat pentru că această ofertă, iată, va ieși în lumină o anumită confuzie despre această ofertă și poate trebuie schimbate niște planuri aici. O investiție unde să se facă sau o negociere cu cineva, modul în care se face și avem 9 de bâte în poziție dreaptă, cineva se luptă pentru această chestiune și va ajunge la concluzia că trebuie să refuze o propunere sau o idee a cuiva și se va lupta pentru a scoate la lumină calea cea adevărată, dar este muncă aici, să știți că nu se obțin ușor lucrurile. Fie că este iubire, fie că este, mai văd un copil care, știu, poate este într-o dificultate, aici copilul este protejat, dacă e vorba de un copil. Dacă este vorba despre dragoste și este un conflict, persoanele categoric nu se prea înțeleg în modul în care să investească în această relație și unul duce luptă de lămurire cu celălalt. Vedem, lupta va fi un pic mai grea la începutul lunii, se va ușura totuși, pentru că vedem că cineva insistă foarte mult să-l convingă pe celălalt de anumite lucruri. Ce trebuie să-l convingi? Sau cine te convinge pe tine? Ori tu pe cealaltă persoană pe tine. Cineva chiar dorește să convingă aici că trebuie luptat, că trebuie rezolvat, că trebuie mers mai departe, că o să fie bine, să vedem ce este în această situație. Avem 2 de spade, inima este îndoită. Cineva nu are încredere. Trebuie dovedite aceste lucruri, nu să iau așa ușor. Persoanele nu acceptă așa ușor. Te vei gândi și tu în interiorul tău, cu toate că vezi și că încerci să faci și să lupți pentru a lămuri și a putea să influențezi pe cealaltă persoană sau poate ei doresc să te influențeze pe tine, cineva are inima îndoită aici din cauza unei confuzii, pentru că nu vede cu claritate totuși, deși vedem că se explică și se încearcă aceste lucruri. Se spun pe față, dar de ce promisiunile astea nu sunt luate așa în serios? Ia să vedem. 4 de spade răsturnat pentru că cineva a așteptat o perioadă. Cineva a investit aici timp și nu mai are timp de investit. Nu mai. Ia să vedem. Pajul de spade. O discuție pe față trebuie făcută. Analiză la rece. Trebuie spus exact care-i treaba. Adevărul care poate uneori supără sau ca să vedem adevărul, se fac promisiuni, sunt vise, toată lumea dorește să fie ceva bine aici și apare această confuzie și cineva nu mai este acolo cu toată energia. Cine nu mai este acolo? Ești tu care nu mai aparții unei chestiuni în viața ta, muncă, relație, casă, familie, care nu-ți convine ce fac ceilalți, sau este cealaltă persoană care nu-i convine ceva. Nu ni se dau exact să văd așa că ar fi mai mult dragoste sau mai mult muncă, poate să fie orice. Pe aceste cărți deocamdată vedem spade, vedem
arcane majore, lună, soare, vedem persoane, deci nu mi se spune că este la majoritatea pe dragoste sau la majoritatea pe familie sau pe bani. Voi decideți în ce situație se aplică în viața voastră. Inima îndoită din cauza unor chestiuni în care nu mai aveți încredere voi sau persoana cu care aveți de-a face, cineva se luptă, duce lupte de lămurire să convingă pe cealaltă persoană, să mai aștepte, să mai investească timp, bani sau ce este de investit aici, cealaltă persoană va spune pe față niște lucruri pentru că trebuiesc spuse, pentru că s-a așteptat, s-a dat timp, dar dacă nu se vede un progres, lucrurile trebuie văzute real aici. Cineva va spune pe față anumite lucruri. Tu sau cealaltă persoană. Ce cade în temerile voastre? Tema voastră este că cineva trebuie să ia o pauză, într-adevăr, trebuie să se desprinde ușor emoțional de o chestiune în care a crezut aici. Oare încotro pleacă această persoană emoțional? Ești tu care trebuie poate să iei o pauză? Este altcineva? Poate trebuie să mergi la un job mai bun, să te duci într-o călătorie, într-o vacanță. Cineva are teamă de o plecare pentru că ceea ce lasă în urma sa este ceva important. Este greu să lase în urmă. Ori s-a obișnuit cu o anumită situație sau persoană și este greu să plece de aici. Deci o plecare este în inima voastră. Exact această îndoială, doiul de spade răsturnat. Persoana este îndoită deocamdată. Situația, poate nu neapărat persoana, poate situația, este îndoită deocamdată. Nu se știe exact care va fi rezultatul, dar vă se teamă că cineva pleacă. O să fie la locul de muncă, un coleg care vrea să plece, un șef, poate tu. Și apare o teamă că această persoană pleacă și nu se mai întoarce. Ia uitați-vă. Sau că trebuie să faci o schimbare în viața ta și ți-e teamă că nu o să-ți fie mai bine acolo. Deci, teama aceasta este că ceva se schimbă, dar se va schimba în bine. Este doar o teamă și te întrebi, aoleu, ce se întâmplă aici dacă se produce schimbarea, că pierd ceva sau mi-e teamă ce o să fie după aceea. Trebuie avut o discuție și se va avea discuție pe tema aceasta în luna iulie, Capricornul. Abordarea conștientă. Ce decizii veți lua? Dacă vă plac aceste citiri și ați urmărit până aici, dați un like de apreciere, lăsați-mi un comentariu, ador comentariile voastre și nu uitați să vă abonați canalului Camizea 1600 Tălmăcii, este gratis abonamentul. Aici mai jos abonează-te, știu că ești abonat la 100 de canale, știu că nu mai ai chef să mai abonezi la încă un canal, dar în felul acesta îmi arăți mie că dorești să urmărești aici și ca eu să pot să vin cu entuziasm pentru voi, că YouTube-ul se uită. Câți abonați are ăsta, câți abonați are ăla, abonați-vă, oameni buni. Și voi veni pentru voi aici să facem citiri. Dacă doriți citiri personale, mă întrebați cum să mă găsiți. Nu mă căutați după nume, media socială este plină de, știu eu, se fură numele. Ca să ajungeți la mine personal, eu postez în descrierea videoclipului meu de mai jos linkul meu direct de Messenger. Apăsați pe linkul meu direct ca să ajungeți la mine. Ofer citiri personale în funcție de timp. Sunt foarte complexe citirile mele. Ajung cu durată și până la 2 ore și mai scurte și mai lungi în funcție de timp. Dacă sunteți interesați, trimiteți-mi mesaj ca să știți cu siguranță că sunt eu. Apăsați aici mai jos. Capricornii. Abordarea conștientă a acestei situații luna iulie. Ermitul, înțelepciunea, veți cerceta, veți acorda timp și de unul singur veți lua decizia, voi sau cealaltă persoană. Într-adevăr, aveți și nevoie de puțin spațiu. Cineva dorește singurătate ca să se lumineze mental. Deci această plecare temporară sau cineva care trebuie să ia această pauză este necesară pentru a se lămuri singur cu sine. Ești tu cel care trebuie să te lămurești? Ia o pauză. Mergi undeva, izolează-te, meditează, știi tu foarte bine ce să faci ca să poți să cercetezi această situație fără atașamente emoționale. Cineva găsește un răspuns pe care îl caută de lungă durată, dar îl găsește în sine. Răspunsul nu vine de la celălalt. Tu îl vei găsi singur. Pajul de cupe. O eliberare emoțională. O ușurință pe care o vei găsi. O pace.
Dacă e vorba de relații de iubire, îți vei da seama că să-ți fie bine. Sau celelalte persoane. Indiferent care sunt deciziile care se iau aici, oamenii implicați aici vor fi bine. Dar, evident, este nevoie de o maturizare pentru că se pare că nu a fost o chestiune care s-a făcut cu maturitate. Acum e momentul cineva să se maturizeze și avem cavalerul de spade în poziție răsturnată, mai ales dacă cineva se supără, indiferent că ești tu, cealaltă persoană, cine știe cine este acest supărat, care poate nu-i convine sau nu răspunde cu o emoție pozitivă, tu trebuie să fii pozitiv, indiferent cu ce ai de-a face, pentru că iată îți va fi foarte bine și nu trebuie să depinzi de emoțiile celuilalt, ți se spune. Haideți să vedem mai departe, Capricornii, vom afla în continuare pentru persoanele care au de-a face cu blocaje și care își doresc o eliberare. Rămâneți aproape în continuare, nu plecați, dragii mei. Vă întreb astăzi din nou, sunteți creatorii propriei voastre realități sau sunteți la mâna destinului? A câta oară punem această întrebare și oamenii spun, eu sunt la mâna destinului, că nu eram prost să-mi creez un astfel de destin, dacă eram eu creator. Cu adevărat ești creator, dar uneori ne împotmolim în această creație și nu mai reușim să descurcăm mițele. Se apelează la practici spirituale moderne, sunt foarte multe, deci eu numai ce văd pe mediul social, grupuri de socializare în care se promit foarte multe, nu avem nimic împotriva lor, nu mă luați așa. Există aceste practici spirituale de epocă nouă în care ți se promite. Vin aici meditații, constelații, afirmații, regrese hipnotice, nu știu ce, de-astea cuantice și tot felul de practici spirituale, da? Și omul apelează, nu este greșit să apelezi. Ok, apelăm. Dacă reușești să-ți rezolvi problemele, că ți-ai rezolvat nu știu ce vieți trecute sau nu știu chestiuni din familie sau alte treburi, foarte bine. Există terapeuți care sunt foarte, foarte experimentați, se ocupă cu așa ceva, oamenii sunt mulțumiți, se deblochează și merge viața înainte. Eu aici mă refer și vorbesc cu persoanele strict care nu au reușit să se deblocheze. Da? Dacă te-ai deblocat, bravo ție. Dar dacă ai de-a face cu niște situații care, indiferent ce faci, nu merg așa cum trebuie, nu merg și ți se promite, zice omul, bă, să vină cineva să-mi facă o vrajă, că numai asta mai mi-a rămas. Și vine unul și zice, lasă-mă că-ți fac eu o vrajă și te-am deblocat. Nu vorbim despre lucrurile acestea, cred că am mai vorbit despre ele. Eu aici vorbesc din punct de vedere metafizic. Deci creatorul propriei tale realități, iar ceea ce se întâmplă în viața ta, ai control. Și spui, cum să am control? Că tot ce fac nu merge. Sunt într-o relație cu un narcisist. Ăsta este așa, mă jignește, nu merge cot la cot cu mine, nu există dragoste, nu există pasiune și sunt în această relație de 7000 de ani, nu reușesc să plec și m-am dus la o chestie de astea spirituală. Am făcut o regresie hipnotică, o meditație, o nu știu ce. Nu banalizăm aceste lucruri, vă spun, domnule, ce se întâmplă cu adevărat, da? Dacă nu sunteți de acord, închideți aici și urmăriți în altă parte. Așa, zicem, și mi-a spus că trebuie să plec din această relație. Dăm exemplu cu relația, poate să fie și job, deci trebuie să plec din acest job. Trebuie să plec din această relație, este karmic, este narcisist, este așa toxic, trebuie să mă duc să-mi caut sufletul pereche sau trebuie să mă duc să-mi caut jobul în care eu din talentul meu o să aduc aici lumii talentul meu și răsplățile vor veni. Și omul nu știe, bă, unde să plec din această relație. Bun, îmi place ce aud, da, trebuie să plec de aici, este toxică, trebuie să vină sufletul pereche. Dar unde e sufletul pereche? Că mă trezesc în fiecare dimineață lângă același narcisist. Mă trezesc și mă duc la același job, dar unde-i talentul meu, zice omul. Mi-a zis cineva, am făcut astea de grupuri, de nu știu ce, și mi-a zis acolo că am un talent, așa, și că o menire în această viață și că să-mi las jobul ăsta, că nu mă plătește și îmi consumă energia, să mă duc să fac așa ceva pe talentul meu. Și m-am dus, acum m-am gândit, o fi ăsta talentul, o fi ălălaltul, cum să fac afaceri din talentul meu, ce să fac, trebuie să mănânc, trebuie să pun pâine pe masă, de unde vin banii mei, că nu merge nimica. Dacă ai un talent, toată lumea are un talent.
Talentul tău poate este să te duci acolo la locul de muncă pe care îl ai și să te perfecționezi și să faci această muncă cu pasiune. Dacă nu poți să pui pasiune, indiferent ce faci, pune pasiune, așa cum este munca ta. Că tu arăți universului că și dacă mături strada, eu pun pasiune, pentru că de aici vine răsplata mea materială. Și dacă pun pasiune, cum măturam noi străzile pe vremea comunistă, știți că ne scotea la mătura străzile. Așa era. De-aia să vă întrebați părinții, bunicii care mai sunt de vârsta lui Camizea, că ne scotea la dat zăpada și la mătura străzile. Și mă duceam la mătura strada. Nu contea ce job aveai, cum erai, de la ora 9 la 10 măturai strada. Și luau mătura. Se numeau târnuri, cred că se numeau, erau mături de alea din... Nu le dădea mături, erau mături de alea din... Cum le numea? Nuiele, așa. Și dădeam cum ne mă, și râdeam și ne distram și era o bășcălie care o făceam acolo. De-abia așteptam să ne ducem la mătura strada. Ne duceam cu colegii, fete, băieți, eram tineri, ne scotea de la serviciu la mătura strada. Mai nasol era la dat zăpadă, că era frig acolo și mi înghețau mâinile. Dar la măturat îmi plăcea. Zicea că trece conducătorul de la nu știu unde eram, era o autostradă și trecea conducătorul, dar nu trecea niciodată. Dar zicea că să fie strada curată. Și trebuie să punem pasiune, da? Eu vă dau niște exemple să mai râdeți, dar este foarte adevărat. Ne duceam la mătura strada și eram atât de fericiți. Bă, pe bune, dacă nu, hai când ne aduce mâine la 10 la mătura strada, pac, merge în vrăjel, nu știu. Și așa trebuie să facem. Dar evident că vremurile s-au schimbat și acum este foarte obositor joburile ca să punem bani pe masa noastră și mâncare sau unde punem banii. Trebuie pusă un efort și o pasiune. Tot ceea ce tu faci în viața ta, în munca ta, o să spun și de relație imediat, dar în munca ta, dacă nu reușești să aduci abundență, trebuie să cunoști valoarea banului. Tu te și ia leul sau dolarul pe care tu îl ai și cumpără o pâine. Și acea pâine tu trebuie să o mănânci, bei un ceai, o cane de lapte dacă ai și trebuie să te uiți la această pâine, să înțelegi ce înseamnă ea. Păi ce pâine? Dacă nu mă duc la dă-alea că mănânci cât poți, te duci și plătești nu știu cât și mănânci cât poți, la bufeturi de astea așa, dacă nu mă duc la nu știu câte 7 feluri de mâncare, nu mă simt bine. Să cheltui 100 de euro, să mănânc de mâncare cu niște caviar, pune-mă unt pe pâine. Să vezi unt pe pâine, să vezi că ăla e caviarul tău. Și pui unt pe pâine și bei un ceai. Și te uiți la această pâine. Și să înțelegi prin câte mâini a trecut. De la grâul care crește în pământ, care universul ne face această abundență, pune grâu ca să crească, să facem făină. La fabrica de pâine, mașinile care mestecă pâinea, care o coace, oamenii de la magazin care îți vând pâinea, transportatorii, toți care muncesc pentru ca această pâine să ajungă în mâna ta. Trebuie să apreciezi, să valorezi acest lucru și să înțelegi ce mănânci. Ce bă, că mi-am cumpărat de 7.000 de nu știu ce de la supermarket. Lasă-mă, iau o felie de pâine. Apreciază ce este în această felie de pâine și mănâncă. O să înțelegi că ai cea mai abundentă mâncare. Și bea ceaiul, te liniștești. Și universul va vedea, uite mă, unul care apreciază, mă. Ia să-i mai dăm noi ceva să aprecieze, că universul se bucură când tu apreciezi. Dacă te duci și bagi în tine acolo până îți vine rău, așa, și nu apreciezi mâncarea sau cât mănânci prea mult, da? Nu este, oameni buni. Ia tu bănuțul tău și din această felie de pâine tu să înțelegi că mănânci aur, platină, diamant. Și universul îți va da abundență. Hainele pe care le ai, apreciază-le. Păi nu că ăla are o geantă de 7.000 de euro și a mea costă 20 de euro. Lasă că geanta asta de 20 de euro, uite că este foarte bună. Nu trebuie să ai lucruri foarte scumpe. Trebuie să prețuiești ceea ce ai. Înțelege un lucru. Nu câți bani ai dat pe lucrul acela. Îi dă valoarea, ci ce valoare îi dai tu acelui lucru. Aceea este valoarea. În relații, ne uităm la partener și spunem, ăsta este toxic, mi s-a spus să plec din această relație. Bă, să plec. Și mă duc acasă, fac meditații care sunt cu sufletul pereche, vin așa și mi-aduce bani, iubire și mă duc și ăsta toxicul nu pleacă. Nu pot să plec. Nu am posibilitate. Nu se poate, oameni buni, la anumiți oameni. Este familie, sunt copii, sunt case, sunt bani, sunt tot felul de implicări aici. Nu spun cei care sunt agresivi fizici. Dacă este agresivitate fizică, trebuie apelată la justiția lumească.
Este o lege care permite să primiți ajutor în aceste cazuri. Eu nu mă bag acolo, apelați la lege. Dar dacă sunt abuzuri emoționale, sunt relații toxice între cei doi parteneri, nu există pasiune, nu există, te apucă nebunia, vrei suflet pereche. Unde este? Meditezi și nu vine sufletul pereche și te întrebi, băi, dar ce fac aici? Când vine? Să-mi dea cineva în cărți să-mi spună camizia. Păi eu coace, că te trezesc în 2 timp și 3 mișcări. Sufletul pereche e narcisistul. A, vai, cum poți să spui așa ceva? Păi cum să fie? Că mi-a zis mie cineva la meditații, că ăla vine cu bani, cu iubire. Da, mă lasă până vine ăla. Ăsta e perechea ta. Cazi în depresie acum, nu trebuie să cazi în depresie, trebuie să înțelegi ce se întâmplă. Ăsta este perechea ta, dacă nu poți să scapi de el. Și ai făcut tot ce a fost posibil și n-ai putut să scapi. Acceptă că ăsta este perechea ta. Iar tu din acest moment schimbă-ți orientarea, nu te mai uita în afara ta. Să vezi ce face ăla, ce face narcisistul, ce face ăla altul care are bani. Nu mă mai interesează ce este în afara mea. Din acest moment mă uit în interiorul meu cine sunt eu. Iar dacă eu sunt o victimă, pentru că ăsta îmi face, ăla îmi face, părinții nu mi-au dat, cine știe cine ce mi-a făcut și ce îmi face, eu sunt o victimă. Atunci Universul mă va ajuta să văd această chestiune în care eu sunt o victimă și vor veni narcisiști, vor veni oameni care nu îmi dau valoare pentru că eu sunt o victimă. Dar dacă eu mă uit la mine și spun, stai mă puțin, eu sunt important, eu, Universul, sunt important, că Universul nu-și pierde energia să vin eu aici pe pământul acesta ca să nu fiu important. Eu sunt important și cel care e lângă mine este la fel de important. Dar numai că importanța noastră nu se bate cap în cap. Iar ăsta nu este de vină. Eu trebuie să accept că sunt cu această persoană. În acest moment nu mai sunt o victimă. Și dacă eu nu mai sunt o victimă, că am valoare, această persoană va mai încerca să mă agreseze emoțional. Va mai încerca să mă facă să mă simt o victimă. Dar eu nu mai sunt o victimă și energia mea dovedește acest lucru. Apreciez mâncarea, apreciez haina, mă apreciez pe mine, cât păr am în cap, câți bani am în buzunar, mă apreciez acest lucru. Și cu adevărat, detectorul de minciuni este Universul. Poți să spui afirmații de 7 ore. Sunt bogat, sunt frumos și tu să te gândești numai la negativități, că Universul n-aude ce spui tu. Îți citește vibrația. Și dacă omul spune în afirmații de 7 ore, vine sufletul pereche și se gândește la narcisist și cât de victimă este, nu o să vină. Că nu poți să atragi ceva care tu nu vibrezi pe aceeași lungime de undă. Dacă te gândești că tu ai bani și ești abundent și vezi acolo în meditații și în afirmații sunt abundent, vin banii la mine, 7 milioane, 100 de milioane și tu te duci la locul de muncă și ești negativ și te vezi sărac și te vezi abandonat, n-are cum. Tu trebuie din fiecare bani pe care îl ai să dovedești Universului că meriți aceste. Uite mă, Universule, banul ăsta, $1 am, $1. Ăsta valorează și eu am să-l valorez. Vă spun eu că puteți să faceți o masă copioasă cu 10 lei puteți faceți o masă copioasă. Asta depinde de noi, de creativitatea noastră și de valoarea pe care o dăm lucrurilor din viața noastră, ca ele să crească. Și în momentul în care eu iau leul pe care l-am și îl fac valoros, Universul va spune, stai bă, că ăsta vede valoarea banilor. Ăsta este pe energia banilor, ia uite. Tu spui, dar cum să fac așa? Trebuie să am geante de 7 milioane, trebuie să am 100 de milioane în cont bancar ca să fiu abundent. Nu, trebuie să ai un leu să te folosești de acel leu așa cum trebuie. Asta înseamnă, valoarea banului nu stă în numărul banilor, ci în modul în care folosim și apreciem această resursă. Hai să vedem. Este foarte mult, dragii mei, de spus. Dacă cineva din viața ta te agresează emoțional, desprinde-te și trebuie să schimbi imediat vibrația. Adică, ce înseamnă? Trebuie să oferi 0 emoții agresorului. Că n-ai să poți să pleci de acolo. Și de aceea, dacă nu pleci, intri în depresie. Că știu că trebuie să plec, dar n-am unde să plec, n-am bani, nu pot și așa mai departe. Dacă nu poți să pleci. Dacă tu poți să pleci, pleacă. Dar dacă nu poți, eu cu tine vorbesc, cel care nu poți, desprinde-te emoțional. Și în momentul în care oferi 0 emoții unui agresor, nu te va mai putea agresa, pentru că Universul are o lege a atracției universale. Eu sunt victimă și voi primi agresiuni, că sunt pe poziție de primire. Dar dacă eu nu mai sunt o victimă și agresorul încearcă și eu nu mai vibrez la victimă și mă uit în oglindă și îmi văd valoarea și mă apreciez sigur, va încerca la infinit, că nu va mai putea. Și ori se va schimba agresorul și va deveni mai moale, ori va dispărea din viața mea.
Acestea sunt chestiuni care trebuiesc la fiecare persoană în parte analizate pe un tipar karmic ca să vedem despre ce este vorba. Nu putem să spunem la toată lumea la fel. Dar haideți să vedem ce ne spune tarotul la Capricorn pentru energia voastră mentală. Da? Care e treaba aici cu mentalul? Fluturele, zero emoții. Dar ce vă spuneam? Ia uitați că nici n-am apucat să vă spun de zero emoții și a ieșit cifra 0, care este fluturele, care înseamnă o desprindere emoțională totală dintr-o anumită situație. Ăla care te agresează emoțional, la muncă, la acasă sau unde este, tu, în inima ta, ești creator de emoții și creezi teamă. Aulă, iar mi-a spus, mă duc cu teamă, și creezi invidie, ia uite ăla cum face, ia uite ăla ce îmi spune și creezi aici o nervozitate, iar mai enervat narcisistul și mă cert și mine să urlu și așa. Stai puțin, că acum am zero emoții. Pot să spun asta ce vrea, că nu mă interesează. Da, asta spune și eu am zero emoții. Ăla la serviciu spune așa și eu am zero emoții, îmi fac munca mea cu dragoste, ba mai nasc și dragoste. Păi cum să nasc dragoste pentru narcisist? Păi nu se poate. Păi nu se poate, ai dreptate. Că nu poți să iubești ceea ce te rănește. Dar ai zero emoții, asta poți. Nu pot să-i dau dragoste, dar nici nu mai nasc emoții negative. Pentru că mă afectează pe mine emoția negativă și n-am să o mai nasc. Am zero emoții. Ce simt față de agresorul meu, emoțional, mental? Nimic. Nici supărare, dar nici dragoste. Dar nici supărare. Am spus că nici supărare. Lanțul karmic. Ești blocat mental tu. Dacă tu reușești să ajungi la zero emoții, tu te deblochezi. Nimic nu te ține blocat aici decât gândurile tale și crearea acestor energii negative care vin din frustrare. Trebuie să le neutralizezi ca să scapi de aici. Și ai soarele. Păi dacă reușești acest lucru, te vei lumina. Mental. Ai un blocaj mental. Elimină gândirea negativă. Dar cum elimin? Că n-ai să poți. Ce fac acum? La ce mă gândesc? Zero emoții. Negativitatea este neutră. Nu mai știu de negativitate. Ce fac ăștia la serviciu? Lasă-mă să facă. Eu pun iubire în munca mea și universul mă va răsplăti. Te va ajuta într-un fel. În relație, dacă ăsta este greu în relație, foarte greu ce vă spun aici. Nu sunt lucruri simple. Că ăsta este negativ, cum să nu pot eu să nasc aici să mă revolt? Zero emoții. Nici nu-l iubesc, nici nu-l urăsc. Este greu. Cea mai grea lecție este zero emoții. Nu se obține peste noapte, dar face minuni. Am spus, face minuni. Zero emoții, ca să poți să scapi de acest lanț, iată ce te ține în lanț, gândurile tale negative și apare soarele. Ia uitați-vă frumos. Ia uitați-vă voi pe acest lanț în care ești captiv, cum vine soarele și face lumină. În închisoare îți face lumină. În captivitate îți face lumină. Te luminează unde ai fi la capătul pământului, în ori orice situație de lungă durată, fără ieșire, te luminează. Îți aduce iubire, căldură și lumină ca să vezi ieșirea. Zero emoții față de chestiunile negative. Inima Capricornului. Aveți sămânța în inima voastră, ceva trebuie plantat, ceva trebuie dus la maturitate. Ce anume? Ai o sămânță, o dorință care trebuie plantată. Ce faci cu ea? Trebuie meditat și meditezi de multă vreme. Dar nu-i nimic. Să știi că trebuie să gândești la aceste lucruri și chiar dacă nu se întâmplă nimic, să știi că în spatele acestor gânduri și meditații pe care tu le faci, se plantează o sămânță în inima ta, dar parcă ți-e teamă să faci o acțiune. Fă acțiunea, dar fă-o cu dragoste, că de-aia ți-e teamă, că o faci cu teamă. Fă acțiunea cu dragoste. Ești ușor îmbârligat în inima ta în legătură cu această chestiune care trebuie să plantezi tu o sămânță aici. Ce înseamnă acest lucru? Ai o dorință și parcă nu ai claritate ce să faci, cum să faci ca să se îndeplinească această dorință și te întrebi, dar oare ce să fac? Adică să-ți găsești un job mai bun, poate să pleci într-o relație, poate cine știe o casă, o altceva și întrebi ce să fac acum. Dacă nu plantezi această sămânță, adică cum se plantează o sămânță? Trebuie făcută o acțiune. Bun, vreau să plec de aici, dar ce fac eu? Păi nu știu ce să fac, stau așa și mă gândesc cum să fie, cum să fie. Trebuie să te gândești foarte bine care este primul lucru pe care trebuie să-l fac. Deci ca să putem să culegem niște roade, trebuie să plantăm o sămânță. Nu pot să fac nimic, mă desprind emoțional, cum mă învață camizeia. Și se vor clarifica gândurile. Și aici, emoțional, iată, ești ușor îmbârligat, dar această sămânță trebuie plantată. Adică dorința ta să înceapă cumva
Dacă nu poți să faci o acțiune, cel puțin o emoție negativă trebuie neutralizată ca să te poți limpezi. Iarăși scade același mesaj și în iubire, ca să poți planta această sămânță. Iată sămânța care este gata să fie plantată. Oare ce te oprește? Tu care ești aici, trebuie să iei această sabie și să tai craca pentru a cădea sămânța să se poată planta, dar nu reușești să iei această sabie. Nu reușești, pentru că, iată, nu dorești să faci o acțiune de teamă, mai ai nevoie de timp și mai ai nevoie de claritate mentală, vedem aici. Ca să rezolvi aceste gânduri care te țin blocat, pune 0 emoții, liniștește-te și vei vedea cum poți planta această sămânță. Pentru că nu vei mai vedea cu negativitate, vei vedea cu claritate mentală. Și mai sunt și alte persoane implicate aici, vedem, care probabil este o încălcitură de energie care trebuie rezolvată. Ghizii spirituali ce ne spun pentru Capricorn în luna iulie. Mesajele. Balanța. Emoțiile tale față de acțiunile celorlalți. Poate că reacționezi emoțional la vorbele care ți se spun, la faptele altor persoane, reacționezi emoțional. Încă o dată, lecția ta divină în această lună, 0 emoții. Ești ușor reactiv emoțional față de acțiunile celorlalți sau vorbele lor. Da, vorbele care ți se spun te afectează rău emoțional, dar să știi că persoanele cu care vorbești sau comunici, mă rog, nu sunt rău intenționați. Ei sunt bine intenționați, reacția emoțională ți aparține. Și chiar dacă sunt unii mai nu chiar foarte bine, nu vedem rău aici pe nimeni, dar poate nu sunt așa pe placul tău intenționați, acesta este punctul lor de vedere, trebuie respectat. Deci vedem vorbele și gândurile unor altor persoane care te afectează pe tine și să nu mai fii afectat și să înțelegi că cealaltă persoană are dreptul să gândească liber sau să spună ceea ce gândește, fără ca tu să fii afectat. Și bineînțeles că vedem acele persoane cu care tu comunici sau cine este această persoană cu care comunici, îți vrea binele, dar tu nu vezi acest lucru, te afectează ușor emoțional. Oare ce te deranjează? Poate este un părinte, un partener de viață, chiar poate să fie și un copil. Este cineva care te iubește, nu este cineva care îți dorește răul. Ascultă mai bine pe persoana cealaltă care te afectează pe tine emoțional și care știi că această persoană ai o legătură emoțională, nu este oricine după stradă, bineînțeles. Știi că această persoană poate că ar trebui să-și schimbe atitudinea sau ar trebui să-ți spună ție ceea ce dorești să auzi. Privește și punctul lor de vedere, pentru că cu siguranță nu este ceva grav emoțional, ba dimpotrivă, vedem aici o persoană cu care poți lucra. Balanța. Acțiunea celorlalți te afectează emoțional, vedem vorbele, pajul de spade care spune un adevăr care, ăsta este adevărul persoanei, dar pe tine te deranjează. Și iată cum tu mai bine ai putea să înțelegi că cealaltă persoană are dreptul să se exprime așa cum trebuie și că nu o face din răutate, ci o face pentru că așa simte. Și tu aici trebuie să înțelegi emoționalul celelalte persoane, să înțelegi emoțional de ce spun aceste lucruri. Respectăm adevărul celorlalți, cădem de acord cu ei. Îi înțelegem și noi pe ei, așa cum ne înțeleg și noi pe ei, și ei pe noi. Aceasta a fost tălmăcirea. Dacă v-a plăcut și ați urmărit până la sfârșit, lăsați-mi un comentariu ca să mă bucur și eu de acest lucru. Vă mulțumesc frumos, la revedere!